Piatra Îngerii, Sfântul Mormânt, Biserica Învierii. Sus este Golgota și voi coborî sub biserică, acolo unde împărăteasa Elena a găsit Sfânta Cruce. Aici se vede o parte din Golgota cu sângele Mântuitorului, curgând până jos la căpățâna lui Adam. Acest loc are stâlpul de care a fost legat Mântuitorul undeva pe drumul crucii. I s-a pus pe cap coroana de spini. Din acel loc a fost adus aici această bucată de coloană în momentul construirii bisericii de către Sfinții Împărați Constantin și Elena. Biserica a fost restaurată de către cavalerii cruciați în secolul XII. Cobor jos, sub biserică. Aici este altarul armenilor. Și mai jos de acest loc se află locul în care împărăteasa Elena a pus oamenii să sape mult sub Golgota, să afle Sfânta Cruce. Crucile au fost găsite în acest loc și au fost atinse pe rând de către Patriarhul Macarie al Ierusalimului, de către o femeie moartă. Aceasta a înviat. În așa fel au știut care a fost adevărata cruce pe care a fost răstignit Mântuitorul. Acesta este locul Doamne ajută.